Ramona, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi pe Ramona. Am găsit-o Am găsit-o ca într-un fel de sală de tribunal, dar în momentul în care am găsit-o, ea era aruncată în șuturi din sala asta de tribunal. În fața sălii de tribunal e ca un fel de pădure, ca un fel de junglă din asta. În momentul când am găsit-o, cineva, doi bărbați o împingeau așa, i-au dat 2 șuturi și a aruncat-o în pădurea asta, în jungla asta amazoniană, dar, cum să spun, e înconjurată de șerpi, de diferite specii și stă așa foarte mult șerpi de jur împrejurul ei și câteodată o mușcă și ăsta, o mușcă și ăsta, o mușcă și ăsta. Din ce îmi spune spiritul meu, e țintă la pedeapsă și o scoate la 1 an pentru bună purtare în sala asta de tribunal și e ceva de genul negociază termenii pedepsei ei, ceva de genul colaborează sau se întoarce înapoi aici, colaborează sau se întoarce înapoi aici. Când are loc această situație? Acum, bun. Câtă energie a sufletului are acum? 10. Câte vieți are? Se poate citi? Aș spune 65-75. E un barem. 65-75. Astea 10 sunt de când stă ea aici în situația asta și e ca și când nu prea le pune la socoteală. Da, mă rog, nu contează oricum. Acceptă colaborare cu tine? Ce zice? Depinde de termeni. Poți să comunici cu ea? Da. E foarte bățoasă, nu pare să o deranjeze să fie aici. Pare mai degrabă să o deranjeze anumite rase de șerpi când o mușcă, venenul respectiv îi creează usturime și nervozitate, dar în rest e ok, nu o deranjează, pentru că vrea să iasă cum vrea ea, nu cum vor alții. Vrea să iasă acum? Dacă are ocazia să iasă, își dorește să iasă acum? Nu. Vrea să demonstreze că e tare, mare și puternică, deci nu. Dacă am ceva de spus, mă invit în mijlocul șerpilor. Dacă nu, putem să vorbim de la distanța asta. E foarte... O percep, nu sarcastică, o percep... Are o duritate. Încăpățânată. Exact, încăpățânată. Bun. De la distanță îi transmiți o imagine a fiicei ei din această viață, a situației ei de mare disconfort în relația cu fiica, pentru că partea ei fizică din aici și acum, pe care o proiectez pe ecran, are niște nedumeriri, niște nemulțumiri, niște suferințe și dorește să înțeleagă de ce. Asta e problema, zice. În momentul când i-am deschis imaginea și a văzut-o, a zis exact așa, dar cum să spun, n-aș zice că în scârbă, dar nici cu prea mare plăcere. A zis exact, asta e problema. Și vrea să o rezolve? Ca să aibă liniște și să iasă de acolo din șerpia și să-și găsească libertatea? Se elibereze? Nu vrea? Nu-și iubește copilul sau ce? Nu. Păi de ce l-a adus pe lume? De ce crede că partea fizică, că sufletul copilului a venit în familia ei? Asta e problema. Deci asta e problema. E ca și când văd eu, mă cert eu cu o vecină și o văd pe stradă și arăt cu degetul către ea. Asta e problema. Dar ea personal
Nu are nicio problemă de rezolvat? Toate problemele ei au intervenit din cauza ăștia. A dat-o la schimb. Da, ce s-a întâmplat atunci Dar când a s-a dat-o la schimb? așteptat, în momentul când a dat-o la schimb, s-a așteptat ca cineva să vină să o ia din brațe, să primească ceea ce a cerut. Iar tocmai de asta se și judecă cu ăștia. Pentru că datul la schimb cu al sistemului care o judecă și o pedepsește acum cu cum să mă exprim eu? În momentul când i-a zis că o dă la schimb, că acceptă să o dea la schimb, ea s-a gândit ceva de genul confiază altcineva, o ia altcineva și scapă de ea. Dar ăștia care au cerut-o, n-au cerut-o în sensul că vin și ți-o iau și te-am scăpat de ea. Au spus că o vor gen să experimenteze prin ea, să o posede, să poată să se manifeste în fizic prin ea. Iar lucrul ăsta i-a cauzat mari probleme, faptul că n-a înțeles chestia asta. Și nimeni n-a stat să explice, îmi spune. Bine, hai să vedem când a cunoscut-o ea pentru prima oară pe fata care a venit acum în viața ei, în ce viață să te conducă acum la... 11 vieți. Așa, perfect. Să vedem în ce condiții a cunoscut-o și ce s-a întâmplat în relația dintre ele două, ca să înțelegem și noi. A iubit foarte mult un bărbat. Așa. A rămas însărcinată. Bărbatul respectiv era căsătorit, nu și-a dorit sarcina aceasta, nici ea nu era pregătită pentru o sarcină. Dar era foarte puternică, ea nu-mi spune ca vrăjitoare, îmi arată energetic că era foarte puternică, dar faptul că avea un copil un câmp în câmpul ei, la cum îmi arată, îi distorsiona magia, astfel încât percep că a făcut invocări cu sânge către prinții pământului. Și în momentul în care au venit ăia, au acceptat să-i ia sarcina, să-i provoace avort, pentru că nu putea să-și provoace avort. E ca și când era interzis să-și provoace avort. E ca și când n-avea tăria să o facă. Era frică de durere. Iar ea credea că prin magie totul se rezolvă, uite, copilul nu e copilul. Știi? Adică ceva de genul, am niște praf în față, vine vântul, mi-l și cu asta basta. Nu trebuie să mai stau eu să îl dau la o parte, la cum îmi arată ea. În momentul în care au venit prinții infernului, i-a spus că o dă în schimbul bărbatului respectiv. Ce a făcut? A făcut-o? A făcut-o. Dar ceva de genul prinții iadului au considerat-o purtătoare și percep că special au făcut contracte conștient. Iar ea a acceptat să fie mamă purtătoare. Bărbatul din acea viață l-a mai reîntâlnit? Da, este actualul ei soț, dar și el era magician. N-aș zice magician, aș zice mai degrabă practicant de magie neagră. Adică cunoștea, dar, cum să spun, deși amândoi îi percep în câmpuri asemănătoare, în cunoscători ai magiei oarecum asemănătoare, îi percep că se fereau unul de altul, niciunul nu știa de celălalt că practică așa ceva. Cu fata până acum s-a întâlnit în toate viețile? În fiecare viață de atunci. Dar i-a fost obstacol. N-au reușit să se accepte, să se ierte, să se împace? Nu până acum, până în viață? Nu există împăcare și acceptare între ea, se resping foarte mult una pe cealaltă. Dar ea, ca mamă, o iubește foarte mult în viața asta și iubește foarte mult copilul, ar face orice pentru el. S-a schimbat, sau pentru că își dorește foarte mult să echilibreze karma în această viață și a dorit să aibă acest sentiment față de ea, aici e un punct cheie care mi se pare mie că trebuie înțeles. Nu face sens pentru niciuna ceea ce auzim din gura ta. Păi asta a spus ea? Nu. Ea a spus că își iubește copilul foarte mult. Care este motivul atunci?
pentru care își iubește copilul atât de mult, dacă zice că e o piedică în calea ei, că se contrazic părțile. Partea energetică o vrea la distanță. Bun, sunt niște programe grele, niște contracte multe. Amalia, cum facem? O ducem în sursă sau chemăm toate contractele și le lucrăm noi? Ce zice spiritul tău? Consultă-l și pe al tău și pe al nostru, să vedem ce avem de făcut. Trebuie să pice la un acord. Vorbim aici de prinții infernului. Nu-i de joacă cu așa ceva. Cu ajutorul părții fizice putem să îi trimitem înapoi și să anulăm, cum se cheamă, înțelegerile pe care le-a făcut cu ei? Nu. Dar ce-i de făcut atunci? Trebuie discutat cu prinții infernului, pentru că este foarte rigidă, inclusiv partea fizică nu vrea să recunoască că a făcut ceva greșit. Partea fizică crede că a făcut, dar că se poate rezolva orice și sunt lucruri care nu se pot rezolva. Tocmai de aceea nici partea fizică nu poate să... Dacă partea fizică își cere iertare, părții subliminale și spiritului ei, nu are și își dorește să schimbe la acest moment situația ei, își dorește să se reorganizeze, își dorește să anuleze tot ceea ce a creat în trecut, își dorește o schimbare radicală, poate să modifice ceva în relația ei cu fiica? Sau să mergem înainte de a se întâmpla, de a o da la schimb? Și am putea să anulăm... Dacă te referi să-i anulăm linia de potențial, eu linii de potențial nu mai anulez pentru nimeni, pentru că îi percep partea subliminală foarte, foarte căpoasă. Dar uitându-mă la fizic, și partea fizică stă cu spatele una la alta, deși se aud amândouă. E ca și când nu vor să comunice, nici măcar nu vor să... Parcă e supărată una pe cealaltă, parcă... Bun, atunci hai să facem așa, Amalia. Ardem contractele, chemăm toate entitățile și toate contractele și după ce se mai ușurează de contractele și își recuperează ceva energie, vedem ce facem și cu părțile și cu entitățile astea din pământ. Spiritul meu spune exact așa. În momentul în care se cheamă contractele pentru ea, se specifică fără să vină prinții iadului acum, pentru că dacă vin prinții iadului acum, distorsionează tot câmpul, mai ales că îi percepe la distanță, dar îi percepe ceva de genul, sunt foarte curios să vadă ce se întâmplă ca să poată să modifice ei. Nu neapărat să modifice, cât mai degrabă să dea lovitura finală. Bun, las că o luăm ușor, pas cu pas și vedem ce e de făcut după ce ardem contractele. Care e situația? Bine. Ramona, partea fizică, te rog să dai în gândul tău comanda fermă, cu hotărâre, cu toată voința ta, că în acest moment dorești să chemi toate entitățile din toate timpurile și spațiile cu care ai încheiat contracte, prin care ai fost condusă către această situație în care tu să ai atât de suferit, iată, în relația cu anumite suflete. Și tot ce ai făcut până acum și tot ce ai întreprins pentru a-ți pierde această energie a sufletului, dorești acum să vină toate entitățile. În afară de aceștia pe care i-a menționat Amalia, toate entitățile, cu toate contractele, cu punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, absolut toate să vină acum în fața voastră pentru a le vedea și tu ai dreptul, acest drept, ești stăpâna corpului tău și ai toate drepturile asupra lui. Și chem cu fermitate ca toate aceste contracte să vină acum în fața voastră când număr eu până la 3. 1, 2, 3. Acum vin absolut toate entitățile în afară de cei menționați de Amalia. Iahvera, Dracos și primul om au subalterni foarte mulți, dar sunt subcontractați.
au pe îngenunchiere, pe sacrificiu, pe ședere în matrix, pe durere, pe pierdere, pe dispreț, pe scârbă, pe ofensă, pe indignare, pe căpoșenie, pe absurditate, pe nelegiuire, pe boală și pe nefericire. Bine. Unii dintre subcontractații ăștia îi percep că sunt au în fața lor mai spre lateral, au holograme de Maica Domnului. Mhm. I-a invocat la greu ea în viața asta când a dat de greu, când a dat de necaz. Nu doar în viața asta, nu? Dar i-a invocat probabil conform contractelor și informațiilor din contract, da? Punctelor din contract prevăzute, da? Pentru că s-au repetat și în alte vieți, zici. Da. Ca să înțeleagă ea, știi, mai explicăm niște informații. Așa. Bun, astea sunt punctele prevăzute în contract. Acum, Ramona, îți imaginezi un foc purificator lângă tine pe frecvența corespunzătoare și dai comandă ca toate aceste contracte dorești acum și aici pentru totdeauna să se ardă în totalitate aceste contracte pentru că le refuzi și le oprești aici și le destructurezi în focul purificator acum. 1, 2, 3. Pentru totdeauna. Din scoarță în scoarță. Absolut toate. Te eliberezi, accepți trecutul tău, te eliberezi acum pentru totdeauna și îți recuperezi toată energia care se întoarce înapoi la tine, curată, purificată. Da. Așa. A mai rămas cineva dintre cei care au venit Nu. acum? Bun. Putem să mergem să-i facem scanarea. Amalia, să-i scoatem implanturile? Că le slăbește puterea și celorlalți dacă facem asta și la final îi vedem ce facem și cu ei. Nu la final, acum după ce o dezlegăm de liniile de potențial și de toate cele, putem să ajungem și la ei mai ușor. Da. Da? Oricum am făcut camera de protecție. Mă uitam la ea că e, cum să spun, acționez mai mult din partea fizică. Spiritul, deși m-am uitat pe acolo, nu-l văd. Nu-l simt, nu-l văd. A ajuns la 25 ca și energie în urma arderii contractelor, dar ți-am zis, e foarte... De fiecare dată când încerc să pun mâna pe ea, mă smucește și se întoarce cu spatele. Câmpul ei mental, cum îl vezi? Hai să lucrăm un pic rigid. La fel de căpos. Ego. La fel de căpos. Uită-te la ego. Sunt în echilibru sau? Dacă te referi că toate părțile ei de aici la oaltă sunt la fel de căpoase, e echilibru perfect. Am înțeles. Hai să-i facem scanare, să-i curățăm implanturile și mai reglăm după aia ce e de reglat. Are o coroniță pe cap de spini de jur împrejurul ei, dar spinii ăștia arată cam ca dinții unor rechini. Asta îi provoacă confuzie, dar nu confuzie, cum să spun, nu confuzie în ce să fac, o fi bine să fac asta, o fi bine să fac ailaltă, îi provoacă o confuzie în sensul că ea ia o decizie și nu contează că dă greș și merge tot înainte. Asta e confuzia ei. Deși se clatină, de-aia tot înainte se duce, îi provoacă amețeli, îi provoacă somnolență și agresivitate totodată îi provoacă. Percep că are acțiune și la ochi, și la nas, și la gură. Are în ceafă, cum ar veni, jumătate de
cum îi zice, ca și când ar fi fost o cătușă și a fost tăiată pe jumătate cătușa, așa, e prinsă doar jumătate, partea din spate. Asta îi provoacă câteodată înțepături în urechi, percep, dar și în numeri. Da. Are foarte multe mușcături pe ea, pe umeri, pe brațe, pe spate, pe sâni. De la șerpe? Exact, de unde a mușcat-o speciile alea de șerpi și percep că i-au inoculat și venin foarte mult. În sensul că în momentul unde e dintele intrat, parcă e arsă carnea. E ca și când arzi așa cu o țigară. Da. Are un medalion la gât, de jur împrejurul ei, și medalionul ăla se oprește cu un fel de monedă în dreptul inimii. Pe lângă faptul că o împiedică să atragă iubire, o împiedică să atragă financiar, o împiedică să emită sentimente. Adică ea și dacă iubește, nu trece iubirea, nu intră în emisie iubirea care o simte. În sensul că de fiecare dată cei din fața ei o vor percepe rece, goală, seacă. Bun, scoatem toate astea afară, destructurăm, ardem în focul purificator cu toate informațiile conținute, cu toate amprentele. Orice urmă. Răgușeală îi mai provoca și Nu te mai aud. Nu, mai era o chestie care îi mai provoca. Mai era o chestie care îi mai provoca. Era importantă chestia, dar mi-a... Scuze, te-am perturbat eu. Nu, absolut deloc, nu. Cu cât scot mai mult, cu atât se apropie. Și se apropie din 4 părți, știa, în jurul camerei. Și de fiecare dată îmi distrage atenția că spiritul se duce și mai pune cât un strat de protecție, mai adaugă cât un strat de protecție. Interzicem să se apropie în camera de lucru, noi suntem stăpâne, nimeni nu are voie să ne încalce ordinele și programul nostru. Interzicem să se apropie, dacă nu îi ardem. Acum, camera de lucru este intactă, solidă, puternică. Așa. Da, oricum, asta am uitat ce am vrut să-i zic. În fine, mă mai uit odată la gâtul ei, la inima ei. Văd malformația la inima ei, dar mă axez acum în continuare pe implanturi. Îi mai percep un sigiliu pe ficat. Dar este pus, nu pe ficat în față, este pus în lateral. Aici, cum ar veni sub braț pe ficat, jos, lateral. Asta înseamnă că are influență și asupra coccisului și asupra rinichilor. Îi menține foarte mult furia, mocnește de furie în interiorul ei. Îi pune foarte multe semne de întrebare, o face să se întrebe foarte mult, dar totodată percep că o ține și în victimizare, în neputință și în neștiință. În momentul când îl scot, e ca și când scot cu o bucată de piele de la ea. 6 avorturi percep. Da. Niciunul în câmpul ei. S-a încercat ceva, experimente pe ea, prin avorturile astea sau ceva? Sau a fost? A fost hibridată, dar nu prin avorturile astea. Prin avorturile astea
s-a încercat pacturi, a încercat să le folosească la schimb, dar a făcut-o partea ei subliminală, nu partea ei fizică. Mhm. Spatele are pe spate ca un fel de bagaj, ca un fel de geantă, plină cu regrete, plină cu vinovăție, plină cu milă și plină cu nevoia de a pedepsi, nevoia de a condamna, nevoia de a judeca. Dar și foarte mult autojudecată văd. Se critică foarte mult. De aici durerea de spate, de aici senzația care spatele rece, de aici rigiditatea spatelui, adică lipsa mobilității destul de mare. Mhm. Are pe picioare foarte multe urme ale atacurilor, ca și când, cum să spun, i-au luat picioarele. Mhm. De fiecare dată când o arunca din sala aia de judecată, șuturile alea îi le dădea în picioare. Dar și în fizic, dacă și-ar amintește, în fiecare an, ea trebuie să cadă. Da, Ca păi și mi-a când vorbit cineva o ceva de căzături, da. îmbrâncește, Mhm. ca și când cineva o aruncă, cade din picioare. A, deci asta s-a întâmplat când cădea. Mhm. Da. Are pe piciorul stâng și pe laba piciorului drept foarte mulți șerpi încolociți, care și aia o mușcă. De acolo senzația aia că îi amorțesc degetele, de acolo senzația aia că are picioarele reci, că nu-i curge sângele pe acolo, de acolo senzațiile alea că are venele înghețate. Deși ea nu ne-a vorbit de asta. Da. Scoatem toți șerpii și aruncăm în focul purificator. Acum. Are o chestie la inimă cu... Percep că toate mușcăturile astea de șarpe i-au intrat în inimă. Tot veninul ăsta i-a intrat în inimă. E ca și când îi ține inima plină de ură. Mhm. Îi ține inima plină de foc, de neînțelegeri. O face să muncească în zadar, o face să stagneze, într-un cuvânt. Da. Îi provoacă durere, foarte multă durere îi provoacă chestia asta. Și văd că veninul ăsta îi se inocula, ți-am zis. Se băgau doze destul de frecvent, astfel încât percep că i-a cam paralizat vasele principale de sânge. Da. În sensul că percep că nu iese sânge, intră doar venin. Putem să scoatem veninul ăsta, da? Tot. Sau să-i strecurăm, să-i purificăm, să-i strecurăm sângele, să-i scoatem veninul, tot veninul energetic. Are și nanobiți în sânge. Îi scoatem și pe ăștia. Prin strecurătoarea asta. Mhm. Creăm Da. strecurătoare și scoatem tot, se strecoară și sângele e rămâne curat. Și circulă corect. Și alimentează cu oxigen și toate structurile neuronale. În timp ce îi strecoară, percep că nici ficatul și bila ei nu funcționează în parametrii corecți pentru ea. Nu produce
parcă nu îi metabolizează, nu îi produce Enzime nutrienți. digestive și... nu se asimilează nutrienții. Exact. Că nu produce enzime digestive și bilirubină, probabil, de la Îi bile. le percep foarte greoaie, e ca și când ficatul și bila ei există și cam atât. Tocmai de aceea ea își umple golurile astea prin fumat, pentru că ea se simte goală. Da. Nu simte iubire, nu simte fericire, nu simte împlinire. E ca și când ea funcționează în gol. De cele mai multe ori râde, dar nu știe de ce râde. Adică ea râde, e dornică de afecțiune, e dornică de comunicare, dar, cum să spun, nu realizează. Deci râde, dar, cum să spun, o văd că râde tot așa, în gol. Parcă nu înțelege, nu simte. La râsul ăla nu simte emoție. I-a strecurat. Nu-i mai percep nimic. După împământare, spiritul spune că îi vom activa o frecvență de regenerare a ficatului ca să poată să înceapă și a bilei, să poată să înceapă să-i producă colesterol. Ba da, uite, percep că îi mai scoate larve astrale din intestine, și gros și subțire. Și culmea, mă mir că dacă n-a avut, cu siguranță ar fi făcut hemoroizi. Ei percep anusul foarte, foarte rigid, foarte umflat, foarte roșu. Pardon, și nu-s polipi, ăștia îmi par a fi hemoroizi, care, ți-am zis, dacă n-a avut un fizic, sigur ar fi făcut. Nu, la rinichi, la fel, 2-3 larve astrale. Sânii percep foarte goi. Foarte goi. E ca și când i s-a golit maternitatea. E ca și când instinctul ăla de mamă a fost suprimat. Incomplet. Da. Iar la ochi vede, are o chestie cu se așteaptă să meargă din ce în ce mai rău. Gura spune pozitiv, ochii arată rău. Și tot așa. Da. Nu sunt tandem ambele. Și cred că are o chestie și cu apnea în somn, cu sfărăitul. Nu știu, nu mi-a spus. Îți spun eu pentru că îi văd foarte subțiri canalele nazale. Bine, ok, hai să zicem că în fizic nu o sfărăi, dar sigur respiră pe gură și sigur se trezește răgușită aproape de sufocare. Deci din chestiile astea două, garantat 100% una o are în fizic. Bun. Nu mai percep nimic. Bine, hai să mergem la linia de potențial de suferință. Să scoată și de acolo orice program, proiect inițiat. Neîmpliniri și neajunsuri. Curăță tot, șterge, destructurează toate aceste proiecții și își creează. Îți pui acum și în fizic, îți propui, Ramona, să intenția ta puternică să realizezi armonia dintre tine și fata ta, sănătatea ta totală, perfectă, relațională, abundență, tot ce dorești tu, propuneți acum pe această linie nouă de potențial.
Apoi mergem și gregoare și conștiințe colective și să vedem dacă îi scoatem și astralele inferioare, pe urmă ne ocupăm de ce am zis. Da, de la astralele inferioare nu se... Văd că și dacă se deconectează, se conectează înapoi. De ce? Prin influența Care celor? are treburi rezolvate acolo. Că și când se simte datoare. Hai să vedem Amalia în corpul ei, lasă puțin acum liniile, uită-te în corpul ei și spune unde sunt toate aceste programe, să îi le scoatem acum. De oriunde s-ar afla, oricât de vechi ar fi, toate aceste programe de vinovăție, de insuficiență, da? Tot, să scoată tot. De neputință, de frică, de boală, durere. E ca și când îi ia cât o haină, da, cât o haină de asta cu tot așa. De pe tot corpul, da, înțeleg. Bun. Atașament de anumite programe vechi care s-au întipărit bine, tot atașamentul de sacrificiu și de suferință să-i scoată, de neputință, de mânie, regrete, fricile toate, depresie, disperare, obsesie, răzbunare, ură, furie, mânie, judecată, grijă excesivă, critică. Bun, hai să mai scoată ce. Absență, gol, confuzie, automaltratare, văd că îi scoate, autopedeapsă, autocondamnare, autodevalorizare, autoinsuficiență, autodependență. Da. Și abstracția văd că îi scoate. Și mi-a pus zid, stop. Rezistența la schimbare, că avea o oarecare încăpățânare. Renic și cap. Așa, asta dacă o scoate afară pentru totdeauna e perfect. Restul o să mai vadă ea ce mai face. Acum mergem la egregoare conștiințe colective și astrale inferioare. Am destructurat conștiințele colective, egregoarele, astralele inferioare la fel. Se deconectează și hop se conectează la loc. Hai să vedem ce facem cu ăștia, prințișorii ăștia, ce sunt ei acolo. Cât sunt? 4. Adică toți. Așa, bun. Să înțepenească acum acolo, nemișcați, și să-i chemăm acum spiritul la mare, care are destulă energie încât să poată să coboare spiritul, să intre în comunicare cu ea. Și te rog, Ramona, acum, dacă ne auzi, să-ți chemi în gândul tău spiritul și să-l rogi să te ierte, să te accepte, că înțelegi că e singurul care te poate ajuta și salva în continuare și sprijini, că dorești să intri în comuniune cu el acum pentru totdeauna. Îmbrățișează-l, spune ce-ți trece ție prin cap mai frumos și mai bun și mai constructiv și dorești să rămână lângă tine, să te ajute să scapi de acești prinți ai întunericului cu care ai colaborat și care cred ei că tu ești datoare. Pentru că ai avut contractele pe care le-ai avut, n-ai știut ce faci, ți-ai pierdut memoria, ți-ai pierdut încrederea în tine și puterea toată, acum dorești să-ți recuperezi toată puterea, să-ți aduni toate gândurile, toată voința, toată încrederea în tine, toată iubirea, să te ajute spiritul să iei decizia cea mai înțeleaptă pentru tine, pentru binele vostru comun. Să vedem, Amalia, ce se întâmplă. Bine, dar nu se apropie, îl percep. Nu se apropie. Continui să vorbești, Ramona, cu el? Continuu să-i soliciți sprijinul și ajutorul. Ne mai auzi, Ramona?
s-a întâmplat cu Ramona. Ramona, ne mai auzi? Bun. Bun, continui, da? Rămâi acolo. Rămâi acolo, că nu te mai auzea. Așa, eram la acești prinți. Hai să vedem ce... Să-i dezghețăm să vedem dacă s-a echilibrat. Dacă nu, facem conexiunea cu sursa acum, Maria, că bănuiesc că n-are deloc conexiunea cu sursa. N-are nici cu energia pământului. Ce facem întâi? Care crezi că e prioritatea? Pământul sau sursa, ca să o scăpăm de ăștia? Că spiritul văd că încă nu reușește să intre în rezonanță cu ea. Nu reușește să intre în rezonanță și nici nu se apropie momentan de ea, pentru că spune exact așa. Atât jos cât și sus, greșelile se plătesc. Iar când ai putere și profiți de ea peste măsură, trebuie să înveți o lecție importantă aici. Înțeleg că ea a rămas datoare la ei, da? Da, este datoare la ei, dar nu acceptă energie din sursă, pentru că spiritul meu le-a propus să deschidă canal la sursă, să le ofere energie în schimb și nu acceptă datorită căpoșeniei lor. E ca și când... Cine nu acceptă, ea sau ei? Ei. Acceptă doar de la ea? Nu acceptă. Dar ce face? Ce vrea să facă? Nu acceptă. Vrea să o facă să-și recunoască greșeala. Pentru că ei spun că au chemat-o de foarte multe ori în sala de judecată ca să dea cărțile pe față, să-i înapoieze fata. Pentru că au văzut că nu poate să o posede, au încercat, n-au putut să o posede ei pentru că au câmpurile prea puternice pentru fată. În schimb, a trebuit să-și pună trepădușii, exact așa i-a spus, adică demonii de rang înalt să o posede, dar nu le oferă informații pe fată, dar nu le oferă informațiile pe care ei le caută. Nu are fata energia normală pe care ei o caută din ce aud de la ei și ei vor să-i înapoieze. Ceva de genul, ok, am încercat experiențele astea, nu ne convine, îți dăm fata înapoi, se încheie totul. Nu vrea ea, n-a vrut ea. Ea a preferat să stea între șerpi decât să renegocieze cu ei. Și nici acum nu înțelege să renegocieze cu ei? E prea căpoasă, nu vrea. Și acum e la fel de căpoasă? Da, nu vrea să facă chestiile astea pentru că partea ei subliminală a văzut că sufletele sunt puternice și e ceva de genul, cum să spun, parcă ea nu scos din ale ei, nu vrea să negocieze cu absolut nimeni, ea vrea să iasă ca ea și atât. Nu, trebuie să-și accepte greșelile, să se ierte în primul rând. Cred că ea nu are capacitatea să se ierte, Maria. Cred că ea nu înțelege că ăsta e un factor foarte important pentru a se ierta de greșelile pe care le-a făcut în trecut. Transmite-i asta, că dacă se poate ierta, dacă acceptă acum să-și ceară iertare spiritului, sufletului ei și să-și accepte experiențele ca fiind niște lecții din care a înțeles, să-i accepte și pe ei că a colaborat cu ei. Acum mi-a spus spiritul ei. Supărarea ei, de fapt, care e, a avut foarte multă putere în viața aia. Dar mai multă putere a avut până să-i invoce pe ei, să-i ia copilul. Pentru că ea știa că dacă ea ar face avort, e ca și când o parte din puterile ei ar fi dispărut. Pentru că puterile sunt făcute în așa fel, puterile magice, adevărata magie, se dă oamenilor care nu fac rău. După aceea, cu cât începi să faci rău, cu atât devii mai întunecos și puterea ți-a mințile. Exact. Și? Supărarea ei a fost că i-a rămas și cu fata și n-a mai avut, nu i s-a amplificat nici puterea. Deci, oful ei este că nu mai are puterea aia magică pe care a avut-o. Drept dovadă. În viața asta a avut flash-uri, a avut deja vu-uri, a avut chestii pe care a speriat-o. De ce a speriat-o? Pentru că ea vedea prinții, care totuși sunt imediat după Satan. Adică nu sunt chiar atât de
de frumoși, să spun. Da, da, Îs da. destul de fioroși și în rang și la cum arată și la mărime și la absolut tot. De aceea s-a și speriat. Adică ea știu că ceva nu e în regulă, dar ceva de genul, ok, mi-am pierdut și puterea, am rămas și cu fata și ceva de genul trebuie să iasă ca ea. Și nu poate să iasă ca ea. Nu în cazul ăsta, spune. Știi că noi avem o vorbă în fizic, că nu știm să pierdem uneori. Exact, corect. Ei, ea n-a știut să piardă, să accepte că a pierdut. Corect. Și că sunt situații și vieți în care mai și pierdem. Când acceptăm că putem să și pierdem și să și câștigăm, că viața este între una și alta, atunci putem rezolva orice. Da, dar spiritul ei spune că ea nu este actualizată și nu vrea să se actualizeze, pentru că ea trăiește cu regretele de atunci. Le tot reactivează regretele de atunci. Că nu s-a iertat de asta. Acum ea are și fata și ăștia tot au chemat-o, tot i-au dat de înțeles. Ia-ți fata înapoi, nu vrem, nu ne e bună, nu ne e de folos, ia-o înapoi. Ea nu și nu, ea vrea puterea, ea vrea magia, ea vrea să iasă ca ea. Tocmai Acum de aici înțeleg. practicile care le-a făcut toată viața asta, pentru că ea tot știe. De-aia tot timpul zice, știu, dar nu știu de unde știu, dar știu. Bun, acum ea ce alege, fata sau puterea la acest moment? Puterea. Și la ora actuală ea alege Da. puterea? Ea își vrea magia înapoi. Păi da, ea înseamnă că ea nu a înțeles că puterea, ea, poate să o dobândească alături de spiritul ei. Și își poate dobândi puterea, o să-i arătăm și cum, când se va conecta cu adevărat cu energia pură a Pământului și a sursei. Când va reuși cu adevărat să-și integreze spiritul în corpul ei. Își va recupera toate puterile și cu sursa, când își va regăsi în matricea originală. Tot n-a înțeles? E foarte interesant tot ce se întâmplă aici. La un moment dat percep că unul dintre ei a dat cu pumnul în toată cupola noastră și a făcut un semn așa și a chemat superiorul. În momentul în care a venit Satan, percep că e ceva de genul și-a invocat stăpânul ca să nu ne atace. Ăștia s-au retras și e ca și când a predat ștacheta stăpânului lor. Așa. Și a spus, noi nu vrem. Noi nu intrăm în astfel de chestii. Așa. Dar dacă continuă, zice, atacăm. Și l-am auzit pe Satan spunând, aici rezolv eu. Cum rezolv? Faza e că, cum să spun, e atât de profundă situația încât îmi conferă așa un tremurat, o... Ridică-ți frecvența, Amalia, relaxează-te, îi înțepenim acum. Este lucrul Ramonei fizic și nu are dreptul nimeni să intervină în câmpul ei, indiferent ce s-a întâmplat în trecut. Facem câmpul de protecție solid, stabil și Ramona ordonă ca el să înțepenească, iar tu îți ridici frecvența la nivelul optim pentru tine, astfel încât să te simți în siguranță, te conectezi cu sursa pură adevărată, spiritul tău te protejează, suntem protejate, câmpul de lucru e întărit. Și rugăm sursa să trimită, hai să-i facem conexiunea cu sursa pură. Probabil că ea nu are conexiunea cu sursa și sigur că nu-și mai recunoaște puterea. Lasă să stea acolo înțepenit, să ne terminăm lucrarea și după aia vedem dacă mai are putere asupra ei. Nu, asta cu înțepenitul, să știi că nu funcționează? Nu funcționează asupra lor pentru că ei sunt în afara bulei și nu atacă. Mie, situația de așa natură mi-a provocat tremurat în corp pentru că e de o complexitate mai mare decât pot să povestesc eu verbal. Da, înțeleg. Da, deci nici Satan nu a venit să atace, a venit să rezolve situația și exact asta îmi spunea în timp ce făceam ceea ce îmi spuneai tu. Îmi ridicam frecvența, spiritul meu era acolo și a spus, e ok, e normal ce se întâmplă, sigur bine că se întâmplă așa, adică îmi ridica moralul și așa.
Satan a spus exact așa, ea nu înțelege o chestie, nu-i vrem nici fata, nu-i dăm nici putere, pentru că noi nu avem cum să-i dăm putere decât dacă ne împuternicește. Iar Exact. Și nu înțelege asta. Ea nu i-a împuternicit. În loc să fie fericită că i-a lăsat fata, ok, s-a experimentat pe fată, s-a posedat fata, dar totul a fost cu acceptul ei. Nu s-a făcut nimic împotriva voinței ei. În momentul în care a fost chemată să-i se dea fata înapoi, să-și ia răspunderea totală asupra fetei, nu a vrut-o. Nu e nicio păcăleală aici, nu e absolut nimic aici. Asta spune Satan. Asta confirmă și ei și îi arată imagini despre cum o dădea în șuturi afară, cu enerva și cum n-avea voie să o omoare, dar le venea la tot să o strângă de gât, știi? La care Satan îi spune exact așa, nu te vrem nici pe tine, nu o vrem nici pe fata ta. Asumă-ți responsabilitatea și mergi înainte. Putere n-avem cum să-ți oferim, pentru că nu lucrezi cu noi, nu colaborezi cu noi și oricum noi n-am putea să-ți oferim putere. Nu aia pe care o vrei tu. Deci ei, dacă ea ar accepta asta, ei ar pleca? Da. Păi hai să lucrăm cu partea fizică, mai să dea comandă părții subliminale, să accepte chestia asta. Ramona, dacă ne auzi, trimite acum, cu toată ființa, cu toată puterea, cu toată voința ta, dai comandă părții subliminale, părții tale subliminale, să accepte că tu deții puterea, ia-ți fata înapoi și acceptă că în viață a fost nevoie cândva să și pierzi. Și că tu acum te vei recupera, îți vei redobândi și puterea, îți vei redobândi și fata, pentru că o iubești foarte mult și acum o vrei, anulează tot ceea ce ai spus în trecut, că nu vrei fata și că nu. Deci anulezi și ștergi și cureți și destructurezi tot acel câmp prin care tu ți-ai exprimat, ți-ai negat fata, ai negat să primești, ai refuzat să primești fata și anulezi și destructurezi tot, acum și aici. Iartă-te, acceptă-te. Ia să vedem dacă poate să facă asta. Văd că i-a pus spiritul ei mâna pe umăr și văd că o strânge așa un pic, adică ceva de genul să-i arate că e mai puternic și să zguduie puțin, să-și revină la realitate. Între timp, Satan văd că a trimis, i-a spus spiritului meu să facă o bulă de lumină, văd că i-a dat și sângele înapoi. Și ăla care l-a jertfit ea. Și a spus exact așa, s-a folosit de trepăduși ca să posede fata, n-a posedat doar fata, s-a încercat posesia și a ei și a soțului ei, dar nu a funcționat. Dacă ar fi intrat cineva mai capabil, mai de rang înalt, ar fi omorât fata. Iar chestia asta în univers se plătește și nu-și asumă nimeni să omoare fata, cel puțin nu în cazul fetei. Pentru că nu are energia, cum să spun, exact asta l-aud că spune, dacă ar fi avut o energie de gradul 7 încolo, ai fi zis că se merită să stai să aștepți până când devine mai adultă. Dar în cazul fetei nu se merită. De-aia nici nu vor fata, de-aia i-a dat și sângele înapoi, de-aia îi dă tot numai să plece. A zis că în momentul când este energie pentru care să te lupți, da, zice, facem scandal în ghilimele. Adică ei rămân doar pentru că ea vrea să rămână ei, lângă ea să-i dea putere. Că nu înțelege să elibereze, nu? Da, pentru că ea crede că atunci, că ea crede că atunci când a făcut cu sângele ei invocarea demonilor, invocarea entităților, decât că e, cum să spun, tocmai de aia i-au venit prinți, pentru că ea avea putere magică atunci. Că altfel i-ar fi venit trepăduși de rând, demon de rând, știi? În cazul ei a invocat 4 prinți dintr-o dată. Și prin puterea ei au venit ei, da. Păi a fost invocați, dar cum să spun, fiind de energia ei bună atunci, e ca și când de-aia au și venit prinții, că altfel prinții nu vin la oricine. Da, dacă ea a avut putere să-i invoce. Corect. Ea s-a aștepta ca în momentul când ea s-a aștepta la o colaborare de ceva de genul să-i ofere și mai multă putere. Și lucrul ăsta nu s-a întâmplat, ea a devenit foarte bățoasă. Da, pentru că ea are doar 16 vieți, după cum ai spus, și ea încă mai avea putere. 65, 75.
65, 75, oricum destul de 75. puține și încă și-a mai păstrat puterea și începuse să și-o piardă tot mai mult și era disperată. Am mai avut noi cazuri de astea, da, Amalia? Și atunci când vezi că îți pierzi puterea și nu știi de ce, ce faci? Invoci pe ăștia, care tot prin puterea ta te păcălesc și îți promit. Dar uite că totuși respectă regulile, nu? Și atunci trebuie să înțelegem și pe ei. Ei spun exact așa, zice, una la mână. Avem și noi de ăștia cam cum sunt copiii aceia orfani, de sunt fără mamă, fără tată, fără niciun Dumnezeu, exact așa spune Satan, se referă la demonii aia de rând. Da. Zice, dar avem și de rang înalt care cunosc legile universului. Zice și om fi noi considerați, exact așa spune, om fi noi considerați pe limbajul vostru țigani, dar noi știm ceea ce înseamnă lege universală. Zice, dacă ar fi după noi, zice, câți crezi că n-am omorât? Foarte bine. Hai să vedem dacă au ajuns la un acord și să accepte partea subliminală, să-și recunoască vina, să-și ceară iertare eventual. Satan spune exact așa, până în momentul în care tu personal, care e invocat, nu-i vei elibera pe toți, niciunul nu va pleca. Dar nu vei face altceva decât să înfurii. Pe cine vei înfuria? Nu vei înfuria doar un prinț al iadului, vei înfuria 4 prinți ai iadului. Zice, am o răspundere pentru ei până la un anumit punct. Și văd că îi spune spiritului ei să rezolve situația, pentru că dacă se va retrage el ca conducător al ei, nu va mai răspunde de situația asta pentru că a fost avertizată. Și în momentul ăsta spiritul ei spune, zice, exact așa, zice, oferă-mi răgaz 5 minute. Și văd că o ia așa de umăr, direct așa de umăr, o ridică și văd că o duce în sursă și cum să spun, o mai și zvârlă în sursă. Știi? Adică ceva de genul, trezește-te odată. Și percep în sursa respectivă că după ce a zvârlit-o, e ca și când spiritul mental a vorbit cu sursa, să o bage la un fel de centrifugă. Exact așa se învârte lumina în camera respectivă, într-o spirală foarte, foarte, foarte înaltă, știi? Și e ca și când scoate din interiorul ei, ca și când ar fi un abur foarte, foarte vișiniu. Un abur foarte, foarte vișiniu, dar nu iese continuu. O învârte, zici că exact așa. Deci și de acolo iese greu, și acolo se opune. O învârte, e ca în apă, știi? Când ești înăuntru, mai ești la suprafață. Să storci mizeria din ea. Exact. Iar o învârte, iar mai iese. Iar o învârte, iar mai iese. Iar o învârte, iar mai iese. Adică iese așa, cum ar fi la un tren din ăla, aburul așa. Da, Amalia, da. Și acum o aud că țipă. Dar o aud că țipă foarte, foarte tare, adică ceva de genul și-a dorit ceva cu atâta putere, n-a putut și e ca și când renunță, dar renunță așa, cu strigătul ăla de durere maximă. La care spiritul ei l-am perceput puțin, n-aș spune, nici rușinat, mai degrabă dezamăgit. Și s-a uitat așa la mine că îți dai seama, am urcat și eu cu ei, cu spiritul meu, spiritul meu mă ține de mână, de sub braț. Și am stat și m-am uitat cam serioasă. N-aș spune, cred că aveam fața aia, n-aș spune de speriată, dar aveam o față foarte serioasă. La care spiritul ei s-a uitat la mine și a spus, zice, nu te uita, sunt cazuri și mai grele de atât. Vai. Și am spus, îmi pare rău, nu prea am întâlnit astfel de cazuri așa căpoase și așa. Și, cum să spun, e supărat așa, dă din cap în gol, adică ceva de genul că se poate și mai rău, știi? Dacă le lăsa să experimenteze, să se piardă pe câmpii, să rătăcească atâta. Spune că nu ai voie să intervii dacă nu te cheamă. Păi, dacă își pierd memoriile, cum să te mai cheme? Mai știe cine ai fost? Nici nu știe când s-a despărțit, avântându-se în experimente de tot felul în curioase. Sunt curioase suflete, sunt curioase, sunt dornice de experimentare. Uită de ele, uite ce se întâmplă. Da.
Nu știu, eu aș fi creat altfel spiritele. În momentul în care văd că sunt pe buza prăpastei, să le tragă și să le trezească și să le aducă memoriile. Nu știu, ceva de genul ăsta. În sfârșit, nu contează ce cred eu. Bine că am reușit. Că e bine că se termină cu bine. Știi de ce râd? Că în momentul ăla spiritul meu zice, iar a început Ioana. Da. Păi da. Deci Asta este. Am și eu nemulțumirile mele. Ce să... de ce tare, mă, știi că iar a început Ioana. Cu prelegerile ei, Da. Și acum spune-i că nu toate filmele au finale fericite. Da. Da, într-adevăr, am observat și noi că nu toate filmele au finale fericite, dar sperăm că filmul ăsta de acum să fie un final fericit. Văd ajutorul că și lui. sursa e ceva de genul, a scos-o și a pus-o în fața spiritului. A ieșit din camera aia și a pus-o în fața spiritului. Și spiritul a luat-o așa de burbie. Și a zis, continui? Sau ți-ai băgat mințile în cap? Și am auzit-o așa, că ea a lăsat capul pe spate și a zis, nu continui. Și văd că o trage, a luat-o el înainte și o trage după. Ca un tată cu copilul, da? Mai degrabă ca un iubit din ăla care ai fost și m-ai înșelat și te-am adus acasă. Adică treci încoace. Și spune, zice, știi ce ai de făcut, dar este foarte autoritar. E de o autoritate, rar vezi un asemenea spirit autoritar. A suferit și el dragul de el, văzându-o așa. Da. Și spune, n-ai nimic de spus? Pentru că ea stătea și se uita așa drept. Nici la ăștia doi de aici, nici la ăștia doi de aici, nici la Satan în față, pe lângă Satan. La care Satan a zis, îmi pierd răbdarea. Așa. La care spiritul, e exact ca la școală, când se bat doi copii din ăia și au venit părinții, știi? Și la care spiritul ei spune, este cazul să eliberezi. La care ea spune, zice, puteți pleca, dar așa, cu aroganță din aia, știi? Zice, puteți pleca. Cine a zis? Ea. Ea? Spiritul i-a zis, este cazul și timpul să eliberezi. La care aducă zice, puteți pleca. Ei, mai trebuie timp să se recupereze. Nu, a spus exact, Satan a spus exact așa, zice, eu nu iau parte la chestia asta, dar din momentul ăsta nici nu devin răspunzător. Și le-a spus exact așa, vreți să plecați? Și am perceput ceva de genul, pe o parte i-am perceput satisfăcuți de ceea ce, pe prinți, satisfăcuți de ceea ce au spus Satan, dar pe altă parte nici n-ar vrea să intre în polemica asta, că totuși sunt două spirite și mai sunt și eu aici, știi? Adică ceva de genul, nu ne facem dușmani, dar e ceva de genul, spune exact așa, unul dintre ei spune, da, vom pleca, dar noi suntem renumiți că nu uităm niciodată. Și au plecat și au închis portalul, deci în timp ce au închis portalul, atunci au dat drumul la legături, la absolut tot și au plecat. Bine că au plecat, dar mai e nevoie să mai ne ajutăm de partea fizică, să mai dai niște comenzi acum, Amalia, dacă au plecat, să curețe câmpuri ceva, să elimineze pentru totdeauna, să elimine pentru totdeauna, să renunțe la a mai invoca, de pildă, să pună stop aici tuturor procedurilor, ritualurilor prin care i-a folosit, să nu mai afecteze fata și familia și nepoții și strănepoții. Poate să mai își propună partea fizică să comande părți subliminare să facă asta? Partea fizică poate să facă chestia asta, dar partea subliminală, dacă o face de gura noastră, nu o face că vrea. Nu de gura noastră, de gura ei, că ea comandă în corpul ei, nu comandăm noi. Noi suntem doar translatori. Ea decide, ea comandă și ea își dorește foarte mult să aibă o relație bună cu fata ei. Spiritul spune exact așa, nu mai confunda partea fizică cu partea subliminală, că știi foarte bine răspunsul tău. Răspunsul se află în tine. Partea fizică n-are literă de lege, cum nici partea
subliminar nu are literă de lege. Trebuie să existe colaborare între ele, amândouă să-și dorească același lucru. Tocmai de aceea, când amândouă nu-și doresc același lucru, devine fragmentarea. Așa e. Și cum să-și dorească același lucru dacă nu prin comunicare, mă întreb eu. Da, dar partea subliminală acum este foarte căpoasă și nu vrea să comunice. Deja s-a făcut mai mult decât ne așteptam, spune spiritul meu. Deci tot continuă să nu vrea să comunice cu partea fizică? Nu, Uai. nici cu spiritul nu comunicau. Și chiar dacă îi dă comenzi partea fizică, acum crezi că n-ar reacționa în niciun fel? Să o îmbrățișeze. Ramona, te rog, cheamă-ți partea fizică și imaginează-ți cum o iei în brațe la pieptul tău și îi spui că o iubești, că o înțelegi. Îi înțelegi revolta și nemulțumirea. Dar acum a sosit momentul să-și recupereze toată puterea, că poate, dacă prin iubire își poate recupera toată puterea, prin acceptare și iertare. Îmbrățișoază-o, mângâie-o, iubește-o, spune-i tot ce vrei tu, toate vorbele dulci pe care le-ai cunoscut în toate viețile. Să rămână cu tine și cu spiritul tău, cu mintea ta, că îi va fi bine. Îmbrățișează-o cu căldură și cu toată iubirea ta și spune că e în siguranță alături de tine. Și hai să continuăm să-i facem și conexiunea cu energia pură a Pământului, Amalia, în timp ce ele se conversează. Nu se conversează, ba chiar a barat-o. Pe partea fizică? Da, a spus, pe mine nu mă atinge nimeni. Și în fața spiritului? Spiritul da, nu are bineînțeles, nu, spiritul Bun, nu obligă. Va fi nevoie de timp ca să... Dar în schimb, percep că își face singură împământarea. Doar ca să demonstreze. Că poate. Auzi, dar relația cu fiica, dacă te uiți pe cordon, relația cu fiica, cordonul cu fiica s-a curățat? Dacă curățăm cordonul cu fiica, o ajută? Sunt curate toate cordoanele acum, pentru că a fost în sursă. Trebuie doar să le taie. Și cu transgeneraționalul e curat. E ca și când spiritul spune, zice, ne așteptam la chestia asta. Tocmai de aceea, zice, sunt atât de serios. Ne așteptam, zice, va mai dura până când va deveni din nou sociabilă, comunicativă. Zice, sunt unele suflete care pun foarte mult suflet în scopurile lor. Iar pentru ele devine dezastru în momentul în care nu le iese ceea ce și-au propus. Tocmai de aceea, pe o parte, înțeleg rigiditate și tocmai de aceea nu influențez și nu intervin mai mult decât e cazul. Iată cât e de important să nu ne implicăm atât de mult emoțional în acțiunile experiențelor pe Terra, să fim mai rezervați întotdeauna. Dacă merge bine, dacă nu. Ne agățăm de atâtea chestii, inclusiv de a avea putere. Așa. Ce mai putem să facem? Și-a recuperat matricea originală, puterile, memoriile. I-a reactivat memoriile la capacitate de 65%. Înainte erau 2%. Destul de mult, iată. Da. Nu putem face 100% oricum. Și ADN-ul de la 3 spirale l-a activat la 3,5, aproape de 4, deci e bine. Da. Energia masculină cu energia feminină să o echilibreze. O echilibrează, dar, cum să spun, percep că rămâne la echilibrare, asta o face spiritul ei, percep că rămâne 50-50. Era înainte foarte predominantă în masculin. E bine, e foarte bine. Echilibrarea emisferelor cerebrale, Amalia. Și eliminarea undelor de formă, dacă mai sunt pe acolo, blocaje, emoții de tot felul, se scoate tot ce mai... Așa. Revoltă, nemulțumire, regret. Rigiditatea, văd că eu scoate, parcă eu scoate cu cleștele din emisfere. Așa. Da. Bun, s-a echilibrat să se îmbrățișeze emisferele, să-și propună acum, repet Ramona în gând, să-și propună să se echilibreze, să se împrietenească, să-și transforme informațiile una altuia, astfel încât să fie liniște în mintea ta, să fie armonie, să fie odihnă și relaxare,
Și hai să vedem dacă e cazul să integrăm cele trei părți, suflet, spirit, minte. Dacă Nu acceptă sufletul, integrează. nu integrează. Hai să-i curățăm casa atunci. Nu, hai să-i curățăm câmpurile, să-i ștergem orice amprentă a trecutului, a emoțiilor, a furiei și de acolo, și a revoltei și încăpățânării și din câmpuri. Poate că totuși o minune se va întâmpla cât mai repede, să restabilim câmpurile după culoare, formă, mărime, absolut toate amprentele trecute să se șteargă, să-i dăm comandă de echilibrare a ceacrelor energetice, la fel, de la prima până la ultima, să se reechilibreze, să se activeze după formă, mărime, culoare, și să-i curățăm și casa, apoi să vedem ce găsim acolo. Da. Hai să mergem să-i curățăm casa. 2 portaluri deschise. Aparțin ei? Latos 3. Da, bun. Bine, hai, se poate închide? Le închid și culmea mi-a permis să le și sigilez, văd. E și spiritul acolo, da? Adică? Sufletul, cine ți-a permis? Partea subliminală, da? Nu partea subliminală, spiritul. Spiritul ăsta, zic. Spiritul dar portalul mi-a permis ceva de genul, mi-a permis. Am putut să-l și sigilez. Ai reușit să-l și sigilezi. Bun, ok. Deci nu există surse care să-l mențină. Spiritul ei spune exact, spiritul ei mi-a spus, a spus de fapt, zice, yes, a mers și sigilat. La care spiritul meu i-a spus exact așa, zice, asta înseamnă că s-au ținut de cuvânt. Sau și au plecat, noi le-am apăsat. Foarte bine. Propuneți acum, Ramona, că și tu vei continua să colaborezi cu partea ta subliminală, să o iubești, să o accepti, să o ierți pentru ce s-a întâmplat, să fiți cele mai bune prietene și să reușiți să vă mențineți în vibrație foarte, foarte înaltă, ca să vă demonstrați vouă înșivă că sunteți niște învingătoare, că ați reușit rearmonizarea și că veți merge în continuare alături de spiritul vostru pe o cale frumoasă, plăcută, în armonie cu întregul univers. Îi acceptați pe toate formele de viață, toate creațiile, tot, îi respectați și acceptați în totalitate pentru totdeauna, de acum în armonie cu ei. Curățat casa, am zis, robinetul abundenței, zice că stă rău și la capitolul ăsta, e lesne de înțeles acum. Hai să vedem ce recomandări ar face în final. Dacă nu. Ne uităm unul la altul. De fapt, toți 4 de aici ne uităm unul la altul. De ce? Nu vedeți niciun robinet, al abundenței? Ați rămas fără cuvinte? Nu știm ce să zicem. Ia vezi cât la sută s-a recuperat energia sufletului până la urmă. 81. Conștientizarea s-a făcut? 39. Mai are de lucrat cu sufletul și cu mintea. Metabolizare cât are? N-are. Ok. Deci robinet nu există, metabolizare nu există. Păi nu există pentru că nu este de acord să facă chestiile astea. Ți-am zis, ea nu comunică cu mine. Tot ce a comunicat și acum s-a retras. Adică, deși suntem în bula asta, suntem toți 4, ea e undeva mai în față și noi 3 suntem mai zici, că am făcut bisericuțe, știi? Pentru că îi place singurătatea. A fost prea mult timp singură, încât e ca și când, spune spiritul meu, e ca și când o percepe că nu mai are încredere în nimeni și vrea să fie lăsată singură. Și spune exact așa, dacă vom insista mai mult de atât, ținând cont că comportamental este atât de căpoasă, mai rău stricăm situația. Sigur că da. Zice, oricum faptul că a fost dusă în sursă, oricum faptul că a fost centrifugată, pentru ea în timp se vor vedea rezultate. Chiar dacă pentru noi pare acum că
pentru noi, adică pentru mine și pentru tine, Ioana, pare acum că n-a avut niciun efect situația asta, pentru ea este un efect foarte benefic, dar în timp. Făcut. Da. Când va conștientiza ea în ce realitate, în noua ei realitate în care se află, va uita și de se va schimba, dar încăpățânările. o va ajuta foarte mult partea fizică, pentru că partea fizică abia acum a înțeles de ce ei i-au mers totul pe dos. Da, și va conștientiza. Exact, și va vedea, acum știe că partea ei subliminală este foarte rigidă, iar partea fizică va deveni și mai răbdătoare. Și mai răbdătoare. Bine. Spune-ne, încheiem aici, spune-ne, Ramona, cum te simți, dacă ai perceput ceva. Poți să te apropii de telefon ca să te auzim, că imagine nu mai ai. Am perceput... Nu, închideți imaginea, te rog. Am perceput senzații de fierbinte în spate. Da. Ridic mâna foarte sus și n-am mai ridicat-o de mult. Da. Umărul înțepenit. Aveai umărul înțepenit, așa? Da. Senzații de plâns. Da. Au fost 2-3 momente în care am simțit să oftez, nu știu, să oftez, să dau drumul, să... Mai pe scurt, Ramona, spune-ne ce ai mai simțit și cum te simți. Bine. Acum sunt bine. Te simți mai ușoară, mai liber, mai cum? Da, parcă plutesc, sincer. Ok, ai înțeles ce ai de făcut de acum, mai vorbim după. Dacă ne dai acceptul de publicare și închidem. Îmi dați înregistrarea. Păi, sigur că da. Zine, registrarea o ai, sigur, pe Skype, dar spune-ne dacă ne dai acceptul de publicare pe YouTube. Dacă considerați că ajută cuiva și... Dacă sigur. Tu crezi că nu consideri că nu ajută pe cineva experiența ta, atunci care să fie? Toate ajută la înțelegerea oamenilor, sigur că da. Da, sunt de acord să publicați pe YouTube. Bine, mulțumim. Oprim aici, vă deconect.